Neața, copii! Hai, mă, Cătălinota, de la tine, chiar nu mă așteptam. Și... Hai, ce vreți, doamna? Acum nu mai sunt Cătălina, sunt Emon Slay. Of. Nu știu Bluetooth. Cu ce te-ai îmbrăcat, mă, Matei? Doamna, acum nu mai sunt Matei, sunt bombardierul Matei. Doamne ferește, nici măcar nu mai știu cu ce să te mai îmbraci. Mai taci, măi, neînfricat-o. Că chiar este foarte mișto. Uite ce bine arată. Doamna, dar când începem să citim tema? Că am făcut tot manualul la temă. Da, imediat. Doamna, dar n-am știut nimic la temă. Păi normal că dacă ești praf, Mario, am Slay.